sub o sarcie pletoasă, sub o sarcie pletoasă, Maica Sfântă se ruga și cu vocea îndurerată către sarcie grăia. Fiul meu, Iisus, dacă îmi cunoști durerea și voiești să-mi o alin, fă-mi din ramurile tale o cunună fără spin. Da, fiul meu, Iisus, pe cruce, fiul meu Iisus pe cruce, însângerat și în mare chin, și cu ea la el m-aș duce durerea să-i o alin. De-atunci salcia miloasă crengile și le-a lăsat. Maica a făcut cununa și la fiu a alergat. Dar iudenii n-o lăsară cu cununa fără spin, că vroiau ca el să moară, însângerat și în mare chin. De-atunci salcia pletoasă nu s-a mai uitat în sus și a rămas așa plecată ca să-l plângă pe Iisus.